Fermierul Ion Cioroianu a anunțat public decesul Adelinei Popescu, directorul executiv al Asociației Fermierilor din România și ministru adjunct al Agriculturii. Asociația Fermierilor din România anunța cu mare durere încetarea din viața doamnei Adelina Popescu, acesta Maica Tereza Agriculturii Românești. O femeie unică, suflet mare, caracter bun, mare ajutătoare de oameni. Într-un cuvânt, om mare, femeie minunată. A iubit ca nimeni altul agricultura, meseria și mai ales oamenii. Ne vei lipsi mulți ani, de acum încolo, doamna Adelina. Te iubim și nu te vom uita. Dumnezeu să ierte păcatele și să odihnească în pace, a scris Ion Cioroianu pe Facebook. Mai mult, un mesaj a apărut și pe pagina de Facebook a Ministerului Agriculturii și Dezvoltării Rurale, o doamnă a agriculturii românești s-a mutat în ceruri. A încetat din viața fostul ministru adjunct al agriculturii, Adelina Popescu. Suntem alături de familia îndurerată și transmitem sincere condoleante celor care au cunoscut-o. Dumnezeu să o odihnească în pace.